Haide, Eric! Oh my God! Haide, Eric! From the bumper there. No! Ah! Ah! Don't do it again! Scutură-te, mă, că ești plină. Hai, let's go. Hai să mergem la plene. No, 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 no! Eh. Eric, Eric, Eric. Hai, let's go, Dad. Hai, Mia. Hai. And this too. Vezi că intri în apă, mă. Plăcerea lui. Do you like the snow, Eric? Don't. Uh-oh. I like that. Hai că ai să plângi. Okay, that's it. Hai scoate mănușile să le... Go to school. Have fun. Hai să le scoate. Eric, can I have a kiss? Yeah. Of a lucky? Come on, send me one. Blow me a kiss. Please. Hey. No, no, no. Come on. Ține-mă tot timpul brețeaua aia pe mână, că vreau să... Just one. No, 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 no. Eric, stop it. You'll go to the doctor, you'll see. Kiss, blow me a kiss, please. Haide, mă, vină încoace. Ușor, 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 ca nu neci, ușor, ca nu neci. Stai, mă, că ai să facă